Doar purul adevăr. Opinii pro și contra. Un singur adevăr. Bun găsit, sunt Sandu Sâtnic și vă invit să aflăm în următoarele aproximativ 30 de minute adevărul pur de la invitatul nostru, care este Ricky Ardezeanu, interpret de muzică ușoară, textier și orchestrator. Bine ați venit în studioul nostru! Bine te-am găsit, Sandule. Tutto che si fa per bene. Asta urmează să aflăm de la tine pe parcursul acestei emisiuni. De fapt, este o emisiune care o lansăm acum premieră. Ai onoarea să fii și primul invitat. Iată, pionierul acestei emisiuni. Dar sunt onorat. Vorba vine că ar urma să aflăm doar adevărul pur din primă sursă, adevărul despre Ricky Ardezeanu. Vom vedea dacă ai fost sincer cu noi sau nu ai fost sincer cu noi. E bine că eu mă voi strădui ca să fiu cât se poate de sincer. De fapt, aceste caracteristici îmi sunt proprii. Niciodată n-am exagerat. Am spus doar ceea ce am, ceea ce se întâmplă cu mine și niciodată n-am vorbit despre niște chestii așa fabuloase, irealizabile. Să taci tot timpul nu este înțelept. Ori nu mi este propriu, nu mi se lipește de mine acest dicton, de vreme ce eu nu sunt un taciturn, eu sunt un limbut, mereu pa, deoarece sunt și jurnalist. Jurnalist și să nu uităm, dacă aruncăm o privire în biografia ta bogată, ai fost pe timpuri și un moderator la o emisiune cu niște viețuitoare mute, dar pe care tu le înviai. Da. Da. Deci să procedem la drum. Avante! Te-aș întreba pentru început, totuși, Iurie Ciubotaru sau Ricky Ardezeanu? Și una și alta. Deci numele Iurie Ciubotaru mi este numele meu de botez și numele pe care îl port de la tata, Ciubotaru. Pe când Ardezeanu Ricky este un pseudonim scenic care mi l-am luat eu pe parcursul anilor de studenție, fiindcă simțeam de pe atunci că nu voi încălzi mult locul pe tărâmul jurnalisticii și evident că fiind versat în toate domeniile astea pe care mi le-a oferit facultatea de jurnalistică, am ajuns la concluzie, altfel spus, că ar fi bine să-mi găsesc un pseudonimul, să o fac după modelul celor din Occident. Cum o fac vedetelor internaționale. Din Occident. Cum face, spre exemplu, cei care îmi sunt mai aproape de inimă, Toto Cotugno, care este Salvatore,